aud atât de des în jurul meu. Își șterge tot cu buretele și ia-o de la capăt. De parcă viața ar fi o tablă de școală pe care o poți spăla seara ca să fie curată dimineața. Nu merge așa. Stând aici cu picioarele în nisip, îmi dau seama că marea nu ne învață asta. Valul care vine acum nu-l șterge pe cel de dinainte, ci se așează peste el, construind malul, strat după strat. Să fim sinceri, nu poți să o iei de la început cu o inimă care a cunoscut durerea. Nu poți să privești lumea cu aceeași naivitate când ochii tăi au văzut furtuni. Creierul tău ține minte frigul, iar sufletul tău recunoaște gustul sărat al lacrimilor. Și e normal să fie așa. A insista să o iei de la zero este ca și cum ai vrea să scoți sarea din mare. Imposibil. Și de fapt nefiresc. Promisiunea mea pentru următorul început nu este că voi uita totul. Nu pot și nici nu vreau. Fiecare cicatrice este o hartă a supraviețuirii mele. Nu o iau de la început, ci o iau de aici înainte, cu tot bagajul, cu toate lecțiile și cu toată prudența mea de acum. Pentru că nu mai am entuziasmul de acum câțiva ani, dar am ceva mult mai prețios. Am discernământul de a alege pe cine las să-mi calce pe nisip. Nu mai deschid brațele oricui, dar cele pe care le deschid cu tot sufletul, conștientă de prețul fiecărei secunde de liniște. Nu ne putem repara trecutul, dar ne putem onora prezentul. Nu e despre a redeveni cine ai fost, ci despre a fi mândru de cine ai devenit după ce ai trecut prin foc. Iubirea, încrederea, speranța nu vor fi niciodată la fel. Vor fi diferite, mai așezate, mai adânci. Ca marea după ce s-a potolit furtuna, nu mai e limpede ca un izvor, dar are în ea toată forța adâncurilor. Sunt fata de la mal de mare și astăzi vă spun, nu vă chinuiți să uitați. Învățați să trăiți cu amintirile voastre, fără să le lăsați să vă dicteze viitorul. Bun rămas, suflete care ai înțeles că viața nu se reia, ci se continuă. Să aveți o viață frumoasă în propria voastră poveste, așa cum e ea, scrisă și rescrisă.